În orașele tot mai aglomerate, fiecare metru pătrat contează. Tot mai mulți dezvoltatori imobiliari oferă locuințe la parter cu mici grădini, dar adevărata provocare vine abia după mutare. Ce faci cu o curte de 20-30 de metri pătrați? Cum o transformi într-un spațiu util, plăcut și ușor de întreținut? Am discutat cu arhitectul peisagist Diana Gâdea, care ne-a arătat cum se poate transforma o curte minusculă într-un loc care îți schimbă viața de zi cu zi. Astăzi ne aflăm într-o grădină situată la un parter de bloc. Practic, aceste grădini în ultima vreme au fost un subiect foarte interesant pentru că dezvoltatorii imobiliari au început să ofere această posibilitate de a avea grădină și la bloc. Spațiile sunt de cele mai multe ori destul de mici și cu multe dezavantaje pe care aș vrea să le discutăm astăzi. Grădinile mici vin la pachet cu o serie de probleme: dimensiuni reduse, forme neregulate, multă umbră, sol prost drenat și, mai ales, lipsa accesului facil pentru lucrări de amploare. Multe rămân neamenajate an la rând, exact din cauza acestor obstacole. Însă, așa cum ne spune Diana Gâdea, tocmai aceste limitări pot duce la soluții creative. Grădinile mici, în general, sunt o problemă pentru clienții mei. Primul lucru pe care îl aud la telefon este: am un spațiu mic, nu știu dacă avem mare lucru ce să facem cu el. Dar în momentul în care ajung la fața locului și începem să discutăm despre zonele pe care le putem folosi, despre cum optimizăm toate funcțiunile și cum reușim de fapt să facem spațiul să pară mai mare prin suprafața utilă pe care i-o dăm. Primul pas în amenajare: gândirea pe zone. Chiar și o grădină de sub 50 de metri pătrați poate găzdui o zonă de luat masa, una de relaxare și spațiu verde. Soluția este compartimentarea subtilă, folosind alei, jardiniere sau diferențe de nivel, iar fiecare colț trebuie folosit inteligent, cu mobilier compact, rabatabil sau multifuncțional. În afară de elementele estetice pe care le adăugăm acestor spații, cum ar fi compozițiile de plante sau arbori mai deosebiți pe care încercăm să-i și luminăm noaptea în așa fel încât să creeze mereu un aspect plăcut, avem partea funcțională și cred eu că întotdeauna într-o grădină trebuie să avem cel puțin un loc de relaxare și cel puțin un loc de luat masa. Amenajarea unei grădini nu înseamnă doar flori frumoase. Într-un spațiu mic, funcționalitatea devine prioritară. Zona de relaxare poate fi o simplă bancă pe structură de lemn cu depozitare de desubt, iar iluminatul ambiental poate transforma total grădina seara. Un singur arbust decorativ bine plasat poate deveni accentul vizual al întregului spațiu. În situația de față și de cele mai multe ori în majoritatea grădinilor situate la parterul blocului, avem foarte multă umbră și asta este încă o spaimă a oamenilor. Ce facem cu curțile umbroase? Avem suficiente plante cu care să ne jucăm în așa fel încât să avem diversitate? Sigur că da, aici am ales multe specii de umbră și aș vrea să și enumăr câteva, poate ajut pe viitor. Una dintre ele este hortensia, o știm foarte bine cu toții, a doua este hosta, la fel, crinul de vară îi mai spune, dar sunt și alte plante care nu sunt neapărat de umbră, dar care trăiesc foarte bine la umbră, precum euforbia, carexul, euchera și așa mai departe. Unul din cele mai mari dezavantaje în aceste spații este dificultatea în ceea ce privește accesul. Nu putem să facem lucruri foarte mari decât dacă desfacem gardul sau reușim cumva să dezmembrăm totul, să vină totul piesă cu piesă în această curte. Cu o planificare atentă, chiar și un spațiu de 15 metri pătrați poate deveni un colț de rai. Tot ce ai nevoie este viziune, răbdare și sfaturile unui profesionist.